Bună dimineața și astăzi bună dimineața, este joi. Mâine abia punem punct acestei rubrici săptămânale de la 10 dimineața. Ar trebui să vă dau o veste bună, măcar una, azi e Buna Vestire. 25 martie e Buna Vestire, dar nu prea știu de unde să aleg. Hai să vedem, hai să le... Dacă nu găsesc nicio veste bună pe ziua de azi, aștept de la voi una în comentarii. Dar totuși, hai să ne... Un fotograf care colaborează cu celebrele publicații New York Times și Time a venit în România, a fotografiat natura, a fotografiat frumusețile patriei și a zis așa: domnilor, România ar trebui să aibă sloganul turistic Ultimul bastion al sălbăticiei. Veste bună, nu? Veste bună, dacă privim din punct de vedere natural, geofizic, geostrategic, geo, zile domnul geo. Dar dacă te uiți la relațiile dintre noi, la relațiile de sus în jos și de jos în sus din societatea românească, sălbăticia se vede pregnant. Așa că nu știu ce să zic, o fi bine, o fi rău, să pui sloganul ăsta, bastionul sălbăticiei, și să vină din alte țări să zică: bă, aici or fi canibali, nu sunt numai vampiri, nu-i numai Dracul, or fi și canibali, habar n-am. Bună vestire, veste bună. 57% dintre români au drept model de țară Germania. Vreo 16% China, 19% Rusia. 57% e vestea bună, vestea bună. Totuși, Buna Vestire, am o veste bună. 57% dintre români au ca model de țară Germania. Vestea proastă e că aia 57% deja sunt Germania. Aia 57% dintre români. Cafeaua vine... Și de data asta pe undele internetului, pe site-ul buymeacoffee.com/nicubendea, vine tot de la Irina din Danemarca. A recidivat cu o altă cafea și în sfânta zi de Bună Vestire. Mulțumesc! Veste bună. Dacian Cioloș a amânat vaccinarea pentru ca să aibă cât mai multă lume cu nevoi, cu necesități, cu probleme medicale, să aibă cât mai multă lume acces la vaccinare. Vestea bună. Cioloș a amânat vaccinarea. Vestea proastă? Eu ieși pozitiv testul COVID. Da, păi ce să zic? Oricum se ocupă el de la domiciliu, din izolare, în următoarele 14 zile, de problemele stringente ale Comisiei Europene, și o să facă, și o să dreagă, și o să... Da. Ieri Klaus Iohannis a mers să împădurească Dăbuleniu. Veste bună. Vestea proastă era cu Câțu. L-ați văzut pe Câțu în video? Câțu micuț, Iohannis. Mi-am adus aminte de o fabulă românească. Da, nu vă zic numele, numai vă gândiți și voi așa, cum alerga așa dând din codiță domnul Câțu, de să pregătește congresul în PNL. Președintele Iohannis trebuie să susțină pe cineva. Ludovic Orban a mers la Denis Rifai, Câțu s-a afișat cu președintele. Deci dintre ăștia doi se va alege viitorul șef al PNL-ului. Nici nu mă interesează, dar nu mă zic. După plantare, după implantul tinerelor vlăstare de copaci, președintele a fost întrebat: nu, și cum stăm cu sănătatea? Imediat au trimis o săgeată către Vlad Voiculescu de la Sănătate. Imediat. Autoritățile nu s-au ocupat de paturile de la ATI. Trebuiau mai multe paturi la ATI. Păi cum să se ocupe maestre? Coaliția era ocupată cu împărțirea scaunelor pentru clienți. Despre paturi vorbim mai târziu. Veste bună, de Bună Vestire. România a făcut un egal aseară la meciul cu, în meciul cu Olanda. Bineînțeles, la junior, dar jucătorii s-au mobilizat. Și golul ăla lui Andrei Ciobanu, extraordinar. Nu vedeți că se poate. Să fie un imbold, să fie ceva de curaj pentru meciul de deseară cu Macedonia. Seniorii au meci cu Macedonia pentru calificarea la Mondialul din 2022. Să le ținem pumnii, poate, poate. Sâmbătă, Naționala de Tineret va juca cu Ungaria. În Ungaria, cu Ungaria, nu? Să vedem ce iese. Pariu punem cu socra? Punem, da. Nu. Inima ei împărțită în două tot timpul la meciurile astea, România-Ungaria. Jumate cu Ungaria, jumate cu Budapest. Așa că o să vedem, o să vedem. Buna Vestire, într-adevăr. Buna Vestire, așa cum spune tradiția, de Buna Vestire trebuie să respectăm niște tradiții, niște superstiții, niște eresuri, cum zicea Mihai Eminescu. Să nu te cerți. Astăzi, dacă te cerți, o să ai parte de năcazuri tot anul. Dragi bărbați, ciocul mic, dați cardul, tăceți din gură. Nu mai ziceți absolut nimic. Liniște și pace. Să vedem în coaliție ce sunt.
că iară se întrunește comisia aia să hotărască ce se întâmplă, to be or nem carantină. Sunt variante, mai ales în zonele astea mai roșii cu peste 6 la mie, să fie carantina instalată de pe la 8 seara. Deci la 8 seara, nani, nani, ce odihniți o să fim. De la 8 seara intrăm sub plăpumiară, dimineața ne trezim la 6 și dăm un randament cincinal, un 4 ani, jumate. Mai este varianta asta să se închidă magazinele de la 6 seara. Până la 6 ai făcut aprovizionarea, de la 6 seara până la 6 dimineața bagi la prăpastie. Bună vestire sau rea vestire, habar ne avem, să vedem. Tot tradiția spune, în Bucovina spune tradiția, că nu-i bine să pui azi ouă sub cloșcă. De ce? Pentru că e posibil ca pui care vor fi rezultați de pe urma clocirii din data de bună vestire, să iasă pui cu patru picioare. Acum mai știi ce mâncăm? La câte pulpe sunt coteți în comerț? Poate ori inventat ăștia pe la cotețile astea mai clandestine puiul cu 8 picioare, puiul cu 10 picioare, că la câte pulpe superioare și inferioare mâncăm milioane, tone, zeci de tone, de unde atâția pui? Deci nu se pune asta, nu se pune azi cloșcă, poate să iasă pui cu 4 picioare. N-ar fi rău, dar Ion Cristoiu ar fi pe fază. Știți că el a lansat teoria aia cu găina care a născut pui vii, cu nu știu câte picioare. Dacă zice tradiția, așa trebuie să facem. Cucu! Astăzi se mai numește Bună Vestire sau Ziua Cucului. Dacă astăzi cântă cucu, eu nu mă mai duc la lucru. Păi câteva zeci de mii de români nu mai merg că n-au de unde. Sectorul Horeca e la pământ. Poate să cânte cucu că de unde lucru. Pește. Dezlegare la pește. Mulțumesc Irina pentru cafea oferită pe buymeacoffee.com/nicubendea. Dezlegare la pește. Se mănânci, știți, postul Paștelui, post dur, post dur, cel mai dur post de pe ăsta an, trebuie să mâncăm pește. Adică e dezlegare, e voie să se mănânce pește. De ce zice tot tradiția că dacă mănânci pește o să te strecori, o să te simți ca peștele prin apă. Cum se simt peștii din România în apă? Singuri. Fac slalom printre petul, printre doze, printre pungi și alte chestii de plastic. Deci o să mănânc pește, dar n-aș vrea să mă simt ca un pește, cel puțin în apele din România. Tot timpul cu atenție să nu vină o doză de bere înspre tine, tot timpul să nu intri într-o plasă de leu aruncată de un nene care așa știe el că se face. Dar ce pește să mănânci? Doradă la 15 lei, crab românesc la vreo 17 kg și pentru cei care respectă tradiția cu adevărat, inele de somon cu 44 de lei kilu. Nu, mâncați inele de somon ca să vă meargă bine tot anul. Bianca Drăgușanu, nu știu ce tradiție respectă, ce fenomene populare ține, dar și-a subțiat nasul. Nu știu, de la poluarea din București, adică dacă și-au redus nările, și-au redus orificiile, nu-i mai miroase așa tare, haber n-am. Dar ce cooperație i-a plătit-o bădălău. Deci vezi, asta e ca și când vrei să ai obrazul fin, după aia nasul fin și așa mai departe. I-a dat bani de operație și după aia a ținut-o la el în casă, în izolare, ca să-și revină după operație. Că e cu dita mai bornău acum. Deci Bianca Drăgușanu, cred că ultima parte a corpului era năsucul, ultima parte neretușată. Și pe ăsta l-au rezolvat și au făcut un năsuc mic, un năsuc practic supapa de la anvelopa învelitoare. Da, să fie sănătoasă și sper că medicul ce a operat-o a luat un onorariu serios, că familia Bădălău nu o să joacă. Ăștia și când dau bani, dau bani. Da, cam atâta. Aștept în comentariile voastre păreri, dar mai ales îmi spuneți vești bune, de bună vestire, că în ziua de Blagovește tot românul mâncă pește. O zi superbă!